Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt casa mea de pe Toca Boca și hai să începem videoclipul. Nu mai pot de nerăbdare câte like-uri și subscribe-uri o să-mi dați. Ce frumoasă este culoarea albastră, vă place? Dacă nu, scrieți în comentarii ce culoare vă place. De fapt, mie îmi place culoarea portocalie, că e foarte frumoasă. Am văzut că s-a schimbat. Toca Boca cânta pe să intri, nu era la Word O cu fața, pur și simplu, era normal. Ce părere aveți? Scrieți în comentarii. Nu știu ce se întâmplă, dar merge cam greu. Ia uite. Casa mea. Să apăsăm pe ea. Merge cam greu. Merge foarte greu. Ia uitați, baia mea. E foarte frumoasă. Adică nu știam cum să fac, dar așa am făcut-o. Camera bebelușului. Am dat și puțin. Să nu vedeți. Uitați, camera bebelușului. Nu știu cum să fac. Are și băiță. Ce-i trebuie? Și o să vă arăt în videoclipul anterior de unde luați doi bebeluși. Și stați un pic ca să vă arăt caracterii mei. Mama, copilul și tata. Bebelușul l-ați văzut. Ea este mama care doarme aici. Copilul, fata și tata. O parte este al părinților, o parte este a părinților și o parte a copilului. Așa. Și acum mergem la bucătărie. Nu știu, vreau să fac altcumva. N-am mai pus, cum să zic, astăzi că am uitat, n-am mai pus frigiderul pentru că ocupa foarte mult spațiu și am dat și drumul la televizor. Și am luat și pizza, nu știu, e pizza și ia uitați ouăle unde le-am pus, că n-am frigider. Da, și cum să vă zic, da. Uite, o să pun asta aici. Stați un pic, am uitat unde pun eu hainele, Doamne Sfinte. Ia să caut aici unde merge. Uite, iau unde ăsta ca să nu mai pun un dulap. Știu că asta e de bucătărie, dar hai, lasă că eu nu pe asta. Nu iau pe asta. O iau un dulap, pur și simplu. Nu iau un dulap. Lăsa pe chestiile. Așa. Am pus. Așa. Pam. Așa, pam. De ce să nu se pune? De ce nu se pune? Hei. Stați un pic. M-am enervat pe Toca Boca. Cum nu mai merge să pui? Așa se pune, Doamne. Cum se pune așa? Înainte pune unde vrei tu hainele. Ok. Asta o pun la baie. Ei, lasă acolo. Așa. Unde să pun? Unde mai pun? Că tu mai am spațiu. Așa. O să pun pe cap copilului. Haide. Foarte frumos am pus pe lângă copil. Și l-am uitat și la copil. Doamne, ce-am eu? Așa, să mai pun și la copil. Haina asta îmi place, pijama asta de copil. Iepuraș. Și Paște fericit tuturor! Și am avut și câine. Dar nu știu unde să-l pun și pe câine. Am uitat și de câine și de tot. Da. De ce nu se pune pe tot? De ce? Hei, Doamne, trebuie să pun una câte una. Iar nu se pune. Lasă așa că m-am enervat. Doamne. Nu știu ce s-a întâmplat cu Toca Boca. Doamne. Așa. Și unde să mai pun și florile acum? Uite șapca pentru copil. Mai bine pun prima dată pijamalele, hainele copilului mai mare. Și îi pun și floarea asta aici, că e foarte frumoasă. Șapca copilului mic. Unde o pun, Doamne? Nu mai pot să pun. Nu mai pot să iau. Așa, o să pun aici. Nu merge. Ok. Cățelul îl las aici. Nu știu unde o să-l pun aici. Asta o să pun la baie, ca așa am zis. Aici, că tu mai pun nimic. Așa, să o pun aici, floarea asta, planta asta. Iar asta mulțumesc.
Și cam asta este tot. După aia, camera copilului mic, bebe. Cam asta e tot. Pe mine nu mă deranjează dacă faceți la fel. Important e să aveți casă. Și cam asta e vlogul. Nu uitați să apăsați un like, subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!